Astăzi o să vă arăt o pasiune nebună de-a mea și anume pentru că nu mai avem spațiu acasă. Am să și spart și ne-a umplut mașina de pământ. Stați așa că e o neînțelegere aici, trebuie să o lămuresc în afara camerei. Să vă arăt pe ce e pe acesta. Riscăm acum. Dacă nu mă mai vedeți aici pe canal, știți ce s-a întâmplat. Ne-au înflorit caișii. Salutare, dragilor! Astăzi o să vă iau cu mine și o să vă arăt pasiunea mea pentru flori. În momentul de față nu mai aveam loc în apartamentul în care stăteam. Balconul era ocupat de o grămadă de flori, așa că am luat decizia să vin și să plantez aici în curte și datorită faptului că suntem în construcție, nu am cum să le plantez în fața casei, unde îmi doream eu cel mai mult, așa că mi-am făcut un mic spațiu aici, în spatele terenului, unde știu că o să fie protejat. O să fie protejat de utilaje, de oameni și am pus o plasă și pentru căței, pentru că avem căței părinților mei care sunt fix aici lângă și se mai bucură și de terenul acesta. Așa că unul din ei e aici. Fetița! Hai, vine aici! Vine aici! Așa! Hai! Să te cunoască lumea! Că ești cu minte! Ești cu minte! Da! Așa că eu zic să trecem la treabă. Mă duc să îmi iau hainele de lucru. Adidas și de lucru deja îi am. Și o să începem. Am și un ajutor de nădejde. Lucky, hai, vine aici! Te faci prostioare? Ia zi, de ce am pus gardul ăsta aici? Pentru cine l-am pus? Pentru băiatul ăsta. Pentru băiatul ăsta nebunătic. Pentru băiatul ăsta. Pentru băiatul ăsta. Te prind, te prind. Alex m-a ajutat și mi-a dus ghivecele. Le las aici, nu? Să dau jos asta. Eu am început de anul trecut să plantez mai serios flori și o parte au ieșit. Acești ghiveci care, ce crezi, s-a și spart și ne-a umplut mașina de pământ. Noroc cu scociul care ne-a salvat. Gata, am revenit în hainele de muncă. Mi-am luat și mânușile de grădinieri, care deja sunt pline de noroi. Au fost muncite deja, așa că mă apuc de treabă. În primul rând trebuie să văd cum dau puțin gardul ăsta la o parte, ca să-mi fie mai ușor să intru. Nu știu dacă o să reușesc. Acum o să vedem. Super. Că am reușit. Bun. Avem și câinele vecinului care s-a activat. Aici avem o suculentă. Vreau să le așez în locul în care o să le plantez. Și în ghiveciul acesta avem două tipuri de suculente. Pe aici, pe jos, răzleț. În zona aceasta nu e mare lucru, dar aici avem niște căpșuni plantate pe care trebuie să le feresc acum. Mai ales că unele din ele par să gata să îmbobocească. Și începem cu narcisele.
Am destule aici. Cred că mai degrabă o să le pun puțin în asta și le iau de peste gard. Sincer, nu prea am făcut eu treabă vorbind așa singur. Cu voce tare, că în capul nostru cred că cu toții vorbim. Acolo am narcise, aici am niște lalele care s-au ofilit. Zambilă. Și aici, sincer, pare că ar fi niște bulbi care nu le merge foarte bine, așa că am luat decizia să plantez și asta. Bun. Și acum să vedem cum le așezăm. Da, nu prea m-am gândit să merg ceva de prins părul, dar încercăm să lucrăm și așa. Deci avem până în zona aceasta sunt căpșuni, deci cumva trebuie să ne descurcăm aici. Și fiind o gaură mai mare, aș încerca să plantez ghiveciul mare aici. Ghiveciul mare avem un clematis, cred că l-aveam de 4 ani în balconul deschis la bloc și săracul, deși a înflorit pe parcursul anilor, nu-i merge deloc bine, așa că sper eu că aici în natură să se dezvolte frumos. Ok, acolo, imediat lângă, cred că o să plantez verzișoara asta, apoi ghiveciul acesta. Și aici, în față, cred că o să vină rândurile de zambile. Cred că totuși aici în colț o să pun lalelele. Și zambila asta. Deci parcă mai aveam o zambilă. Ceva nu se leagă. O să văd pe unde am pierdut-o. Pe drum. Bun. Bine. Narcisele astea sunt luate de la Ikea. Le-am găsit la ofertă pentru că erau, după cum vedeți, trecute cu 4 lei. Și de 4 lei am chiar în acesta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bulbi. Ce, tata, ce mi-ai adus? Mai e acolo, nu? O pungă cu... Adu-le încoace. Da, pe mine le-am luat noi, ca să pot să grădinăresc. Așa, asta e un crin. Să vedem dacă mai e ceva de capul lui. Zambilă. Mai era și eu. Hai, dă-mi încoace. Dă-mi mie punga, că mă descurc. Dă-le pe astea. Așa. Mulțumesc. Așa. Tata, mă ajut să ridicăm noi asta? Să-l bag aici. Păi stai un pic. Sau întâi sap. Ideea e că trebuie să-l faci ca să nu-l deranjăm prea mult. trebuie să-l bag în pământ adânc, doar că nu știu că vezi. Eu aici am pus pământ peste și s-a făcut ca un fel de deal. Deci cumva ar trebui să-l aduc cam la nivelul ăsta, dar mă gândeam să-l trec aici, părleazul, ca să te duci tu, să te odihnești și să-mi fac eu treaba. Zim că e de săpat la groapă acolo. Mă descurc eu. Am mai vână, Nu, vorbesc Lasă, serios. tata, că mă descurc eu. Unde să-l pun acolo? Vrei? Mă descurc eu. Zi-mă mie. E bine așa cum spune. Stați așa că e o neînțelegere aici, trebuie să o lămuresc în afara camerei. Unde rămăsesem? Da,
De ce am săpat o groapă m-a ajutat tata, pentru că nu am reușit să-l conving, așa că câteodată e bine să lași de la tine. Dacă își dorește atât de mult să mă ajute, l-am lăsat. O să mai am eu de săpat ca să pot să pun tot pământul din acest ghiveci și cred că rămăsesem la narcise. Am luat 2 tipuri de narcise, așa că se văd. Ideea e că unii oameni se duc la Ikea pentru mobilă, pe mine mă tentează mai mult plantele. Da, mi s-a părut un preț destul de bun, 4 lei pe ghiveci, redus de la cât? Ia să vedem. De la 18 lei. Na, a fost un preț destul de ok. Mie plăcându-mi deja narcisele foarte mult, așa că am decis să le iau și n-am luat un ghiveci, nici 2, am luat 6. Așa că hai să ne punem pe treabă. În timp ce eu grădinăream, Alex a început să facă reparații la golurile de la ferestre. Vă voi arăta ce a făcut într-un video viitor. Oare ghiciți ce ascundem aici? În această folie? Scrieți-mi în comentarii. Și o să vă arăt în curând. Pentru că nu e singura de pe teren. Mai avem una în față, acolo. Și mai avem una mică în zona aia. Dar o să vă arăt. Momentan ne-au înflorit caișii. Și mai mult zâmbete de albine și de insecte. Și păsărele, ciori. Aici avem un cireș care este destul de mângurit, dar cireșul ăsta este vedeta livadei noastre. Fiecare îl rudește și nu îl stropim cu nimic. Schimb acesta în paralel cu... Nu știm exact ce soiuri sunt. Acesta nu a rodit niciodată. Dar anul ăsta pare că ar avea și el primii munguri. Primele floricele. Sperăm că o să și țină și o să iasă măcar o cireașă să vedem ce avem. Și mai avem și niște meri care încă n-au pornit în vegetație. Acesta văd că e mai timpuriu. Acesta văd că e mai timpuriu. Și în el am plantat și căsuță pentru insecte. Să atragem diversi polenizatori. Și avem un alun care ne-a bucurat în câteva luni și sincer, chiar dacă multe au fost stricate, fără să le dăm cu absolut nimic, pentru că încercăm să păstrăm grădina cât mai curată, fără chimicale, bio, da, bio adevărat, fără absolut nicio substanță. Și chiar ne-a bucurat câteva alune. Mă paște gândul să plantez mai mulți pe teren, pentru că pot ține loc ușor și de garviu sau să creeze niște intimitate. Nu știu dacă voi aveți experiență cu asta, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Dacă da, ce ziceți, e o idee bună?
Și acolo e grădina mea din fundul terenului, cum ar zice unii. Momentan am mai multe tipuri de narcise. Deci aceasta e bătută. Acestea foarte mici. Iar o să încerc să intru mai aproape să văd. Și acolo am reușit să plantez clematisul de mai devreme. Am plantat zambilele și suculenta. Și ce credeți? Am descoperit. La bulboase e mai complicat. Să zicem că suculenta aceasta, care este o plantă perenă, pot să plantez și o să răsară în fiecare an fără niciun fel de problemă. Chiar am în partea aceea grădinii una plantată și am văzut că a răsărit din nou. Mi-a și înflorit vara, spre sfârșitul verii trecute. Însă la bulboase o să vă arăt un fenomen ce se întâmplă dacă nu le scoți și nu le replantezi an de an. Cumva se duc foarte adânc în pământ. Acestea sunt salvate din ghiveci. Aceasta este o lalea. Astea sunt niște plântuțe care, sincer, nu mai știu cum se numesc, fac niște floricele parcă galbene. Ideea este că dacă nu reușești să plantezi bulboasele de la un an la altul, acestea se duc în adâncime și se chinuie, după cum vedeți, să ajungă la suprafață și toată energia se duce în asta, se irasește. Așa că bulboasele, cum spuneam, sunt puțin mai complicate, necesită puțină muncă. Și după cum vedeți, mai am și altele pe care am reușit să le scot din ghiveciul cu suculenta aceasta de aici. Nu știu dacă focalizez, așa, aceasta. Așa că o să le plantez și pe ele manual și vedem la anul dacă o să dea ceva. Așa, și cum spuneam, de aceste narcise, uitați, acesta e un soi și poate că e celălalt soi. Opa, mi-a căzut. Și acesta este al doilea soi. Să vă arăt ce e aici. Nu știu câți dintre. Pentru că era muzică de la vecini, trebuie să continui cu voice-over și nu pot să vă las exact ce vă explicam. Însă avem aici niște pui de copaci sensibili. Oare ați ghicit acum? I-am acoperit cu pânză sau cu folie de agril, cumpărată de la un magazin de bricolaj, și vreau să văd dacă au supraviețuit aceste ierni. O să vedem. Momentan sunt încă uscați, nu au niciun mugure vizibil, însă o să vedem dacă înverzește sau nu. O să vă arăt pe parcursul anului cum evoluează. Acesta este al doilea smochin. Smochin care este de un alt soi față de cel pe care l-am desfăcut. Să vă arăt ce e pe această pânză de agril. E clar că nu o mai băgăm în container. Haideți să vă arăt. Fix aici îmi puneam eu mâna să
cureță. Să desfac. Oare știți ce sunt aceste insecte? Paraziți drăgălași pe care nu vrei să nicio formă pe tine. Sunt... Nu-mi dau seama dacă focalizează camera asta. Mi se pare mie sau că am înmulțit căpușele în ultimii ani? Și eu ce fac acum? Nu ne sperie pe noi nici de căpușe, nu? Asta e. Haideți să vedem ce reușim să facem. Riscăm acum. Dacă nu mă mai vedeți aici pe canal, știți ce s-a întâmplat. Să nu exagerăm. Viața la țară vine și cu astfel de... Ia să încerc să le dau jos. Și cu astfel de provocări. Viața la curte, să mă uite foarte bine și la ața asta. Să nu fie ceva pe ea. Mă sperii la orice începătură acum. Da, cred că o lăsăm aici, nu? Ia uite și un păianjen aici. Sincer, nu știu dacă se prinde, dar pânza asta a fost una. Sincer, cred că o las aici. Nu mai ating de ea. Ce faci, domnule? Anul trecut a făcut niște smochine. Probabil că trebuiau curățate. Eu le-am lăsat, însă nu au ajuns la maturitate, pentru că săracul a înghețat în aprilie, a fost o nisoare în aprilie și a înghețat și a dat de jos iar și a reușit să se ridice puțin și să facă un rod, dar fiind un rod foarte târziu, nu au ajuns la maturitate. O singură smochină am reușit să mâncăm din el. Acesta este un smochin, sincer nu știu ce soi e, însă sunt smochinele acelea cu interior mov, smochine mai mov. Celălalt e un alt soi, galben. Ia uitați cine mă așteaptă aici. Doamna căpușă a plecat la plimbare, puțin cam dezamăgită. Sperăm că nu m-a prins alta. Acum vedem cine a câștigat, ele sau eu. Avem și un piersic mic aici, care a reușit să facă și el o floricică, sau mai multe. Ușor, ușor se deschid floricelele și la el. Aici avem un mini smochin și o tovarășă și o pârlă. Nu știu dacă reușesc să o prind cum trebuie. Nici nu se vede pe cameră, e cameleonică. Aici este. Tovarășă și o pârlă. Care e și fia la căldură? E o zi superbă afară. Sunt peste 20 de grade. Și aici avem smochinul nostru care este cât o palmă. Sincer, nu știu dacă a reușit să supraviețuiască. Oh, ia uitați. Un lemn pus a creat o întreagă faună. Hai să-l lăsăm aici, să nu le deranjăm cuibul. Să trecem la dezvelit acest smochin. Oh, ce drăguț! Dragul de el
Este cât palma mea, nu știu, 15 centimetri. Și pare că are un mic mungure aici. Doamne, sincer, nu credeam că supraviețuiește. Mai ales că vara trecută abia s-a dezvoltat. Spre deosebire de ceilalți, acesta e singurul care are un mungure verde. Chiar sunt curioasă ce am făcut diferit la acesta. O să vedem cum se dezvoltă pe parcursul anului. Am plantat tot. Ce greșeală am făcut e că nu am lăsat o potecă ca să pot accesa rândurile de flori. Știam ce mănâncă. Plantuțeleșele, uite. El într-o sol. Nu știu să plantez. Aici avem niște lalele bătute. Grăbește să le văd să florească. Aici am lăsat eu o floare de rostopasca. Aceasta este o plantă medicinală, însă văd că mi-a acoperit toți muscarie și acum, sincer, nu știu dacă a fost cea mai înțeleaptă idee să o las aici. Ce e special la această rostopască e că dacă o rupi, secretă o sevă de culoare galben portocalie, ce are foarte multe proprietăți. Cum a evoluat grădina mea de flori? I-am făcut o potecă, am 2 straturi delimitate, am pus și o portiță. Mi-au înflorit lalelele. Anemonele. Narcisele. Muscarii. Clematisul și crinul. Mie mi-aduce foarte multă bucurie această mică grădină de flori și livada noastră. Dacă vă place și genul acesta de video, spuneți-mi și eu să mai fac. Până atunci, vă doresc multă sănătate și succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos.